Invit pe podium, să spun așa, domnule Gârlașu, vă rog frumos, Ștefan Dorian, te rog, Andrada Fiscutean și Tiberiu Turbureanu. Și nu ezitați să sfârtecați legea în fel și chip și să ne protejați în cele din urmă. Deci, ideea e că noi oricum ne luptam cu protecția datelor personale, nu? Și acum vine și AI-ul peste noi. Și dacă e să ne constituim partea asta de societate civilă, cumva suntem la mijloc între dorința și trendul ăsta al hiperscalerilor, da? Adică, aș zice aici Meta, Amazon, Google, de a utiliza datele personale și AI-ul, pentru că, în fond, au interesul legitim. Știți, e un buton acolo verde, legitimate interest, pe care ai voie sau nu să-l bifezi, dacă vrei, da? Ca persoană privată. Deci, pe de o parte, sunt hiperscalerii care au nevoie și, așa e modelul lor de business, să folosească datele persoane și AI-ul. Pe de altă parte, e reglementatorul care vrea să pună politici, dar noi, ca și societate civilă, din când în când ne temem ca reglementatorul să aibă o putere prea mare. Deci, oare cum putem să păstrăm acest echilibru între cele două extreme? Ar fi o primă întrebare pe care aș supune discuției și aș începe cu doamna Andrada, că fiind cu jurnalismul, cred că aveți un argument puternic de spus aici. Vă rog. Mulțumesc mult. Eu sunt jurnalistă și tot ce vreau este să pot să-mi fac treaba în continuare. Și sper ca lucrurile să nu se schimbe. Noi nu trăim neapărat într-o democrație și nu suntem neapărat pe timp de pace. De asta e cumva mai ușor decât mai de mult ca anumite măsuri legislative să se aplice. Jurnaliștii oricum sunt urmăriți și au fost cazuri recente în care Victor Ilie, spre exemplu, a fost urmărit în timp ce își lua copilul de la grădiniță. Cu ajutorul tehnologiei, lucrurile astea pot fi amplificate. Pentru că ăsta este rolul tehnologiei. În momentul în care e ceva bun în tehnologie și e ceva bun în societate și punem tehnologie peste, lucrul ăla va deveni mai bun. Însă în cazul în care e mai rău, la fel, va deveni mai rău. Are tehnologia rolul ăsta de a amplifica. Cred că dincolo de orice e nevoie de mai multă educație media ca să putem să combatem lucrurile care se întâmplă și care nu sunt în beneficiul societății, mai degrabă decât să impunem reguli prin care să încercăm să tăiem toate lucrurile pe același calapot, dar poate colegii din panel sunt de altă părere, nu știu. Eu sunt complet de acord cu ce a spus colega și aș adăuga și că dacă implementăm la nivel național AI, știu că s-a vehiculat un nume de robot cu o puțină inteligență artificială. Presupun că este un rapper peste ceva care e furnizat de o altă firmă de peste mări și țări. Aș vrea să accentuez că e important, fie că vorbim de cloud național, fie că vorbim despre roboți. Știu că Albania a implementat probabil tot un rapper, tot de desubt este un bot, chatbot din ăsta cunoscut, i-a dat funcție de ministru în guvern. Și lucrurile, așa cum spunea colega, mai ales dacă nu e o democrație pe bune și dacă sunt niște condiții ca război hibrid în care se află țara, riscăm să alunecăm tot mai mult către regimuri totalitare. Și aș zice că orică vorbim despre cloud, orică vorbim despre AI, trebuie să avem control asupra lor, trebuie să fie în țară și trebuie să se supună reglementărilor României, Uniunii Europene și așa mai departe. Da, într-adevăr, mi se pare că ideea cu existența data center-urilor locale este și la nivelul Uniunii Europene un trend. Am auzit mult discutându-se despre asta în Germania, de exemplu. Da.
E drept că marile companii, și avem și aici reprezentanți, construiesc centre de date la nivel european, în așa fel încât să se respecte legislația Uniunii Europene. Pe de altă parte, există această tendință, centru de date la nivel național, și asta nu știu unde o putem găsi și nici nu știu dacă există o inițiativă pentru România în momentul de față. Da, poate cineva din sală, dacă are vreo părere despre asta, poate să ne informeze, nu știu. Oricum, o altă întrebare și aici pentru domnul avocat aș avea o mare provocare. Ce se întâmplă când un AI sună la un sistem, la un open desk și răspunde un alt AI? Ce fac ăștia doi între ei? Cine îi reglementează pe ei în caz că se întâmplă ceva greu? Și a pus și problema asta, domnul avocat. AI Act-ul e construit de așa natură încât întotdeauna să fie cineva responsabil pentru sistemul AI. De asta și se alocă foarte mult spațiu în regulament pentru stabilirea furnizorului. Ăla e cel mai important om din tot regulamentul, furnizorul, pentru că lui revin cele mai importante obligații. Practic, sistemul AI care sună are în spate acel furnizor și dacă se întâmplă vreo problemă, furnizorul din spate e ținut responsabil. Dar aș dezvolta puțin ideea de mai devreme în legătură cu găsirea acelui echilibru, just echilibru. Noi ca practicieni ne confruntăm deja de câțiva ani cu următoarea situație. Avem GDPR-ul ăsta care s-a scris înainte de 2018, că nu e în 2018 scris, dar tehnica s-a dezvoltat. Și textul ăla de lege, în bună măsură, nu mai este aplicabil atât de precis cum era acum câțiva ani. Tehnica a mers înainte, textul a rămas același. Și atunci noi trebuie să aplicăm unor situații din 2025 niște prevederi legale din 2016-17. Și de asta ne este foarte de mare ajutor opinia autorităților naționale. Și dacă vă uitați ce au scris francezii, irlandezii, nemții în domeniul ăsta, la nivel de data protection, ne este de mare ajutor pentru că tocmai aceste zone le acoperă. De multe ori, GDPR-ul, dacă îl iei așa, stricto sensu, o să-ți spună că nu ai voie să faci. Nu ai voie, inclusiv în zona asta de interacțiune dintre GDPR și AI. Ce faci dacă ai colectat date din online pentru a-ți antrena sistemul AI? Cum îi informezi pe oamenii ăia? Nu zice textul GDPR-ului, dar sunt autoritățile din Europa și sperăm ca și autoritatea din România să se implice în acest dialog, care spun următorul lucru. Ai putea să te prevalezi de anumite prevederi. De articolul 14, care spune că atunci când informarea este imposibilă sau împovărătoare, nu faci informarea, dar nu e suficient. Încearcă să informezi pe alte canale, de exemplu pe site-ul tău. Puneți o informare acolo în care spune că ai colectat date din sursele astea, după criteriile astea, tipurile astea de date, fă niște rapoarte anuale de transparență și acolo povestește-le oamenilor, încarcă-le pe site și povestește-le oamenilor cum ai făcut colectarea asta online, pentru că dacă omul este cu adevărat interesat, va intra pe site-ul tău și va citi lucrurile astea. Nu este ideal, nu este chiar 100% ceea ce spune GDPR-ul cu acea informare care să fie eficientă. Ideal să-ți vină la tine cu foaia aia în față să te informeze, dar tot e ceva, e acea justă măsură între nevoia mea de a fi informat, dar și nevoia unui business de a nu depune un efort exagerat pentru a face informarea respectivă. Și ăsta e doar un exemplu. Cred că e foarte important să menționăm faptul că am văzut foarte multe cazuri de plagiat și plagiatul a fost și este pedepsit în continuare, dar AI-ul nu este pedepsit. Și vedem din ce în ce mai mult content creat fără să fie marcat într-un fel, prin care dacă am vedea într-un ziar 20 de rânduri scrise cu galben și 3 propoziții scrise de un om, ne-am dat seama în ce societate trăim. AI-ul ne dezvoltă ca oameni, este clar, dar controlul asupra AI-ului trebuie făcut și conștientizat de oameni ca să ne dăm seama în ce realitate trăim. Vorbim despre GDPR, vorbim despre alte, pentru că am abordat offline, să spunem, un alt topic foarte important, fight control-ul, pentru că este un subiect destul de aprins în momentul de față în Uniunea Europeană. Toate lucrurile încep
în urmă cu foarte mulți ani, dar când se pun în practică, se pun cu totul și cu totul diferit, pentru că se pun prea târziu. Dacă GDPR-ul a fost scris în 2018 ca inițiativă și suntem în 2025, file control a început undeva în 2022, când Uniunea Europeană își dorea să prevină abuzurile asupra copiilor, care se întâmplă și există în continuare, dar de la o chestie simplă am ajuns la o chestie foarte complexă, în care se dorește practic să trăim într-o altă epocă, să ne întoarcem la comunism, să ne întoarcem în totalitarism și totul să fie controlat din prima zi. Lucru iar care este puțin greșit și trebuie să ne dăm seama că nu toți suntem infractori, suntem utilizatori și dacă s-ar construi o bază clară și s-ar sta de vorbă cu oameni care sunt specializați în zona de reglementare și de oameni care sunt implicați în procese, cred că lucrurile ar sta puțin diferite, adică ar trebui să ne dăm seama că nu putem accepta lucruri greșite, trebuie să le conștientizăm întâi și după aia să luăm acțiune asupra ceea ce facem. De acord cu dumneavoastră, dar pe de altă parte e exemplu de săptămâna asta. Profesoară din Iași de 24 de ani descoperită că publică pe rețele pentru adulți, pe site-uri pentru adulți. Cine a făcut descoperirea? Elevii de la liceu. Ce căutau elevii de la liceu pe rețelele de adulți? Și a pus cineva întrebarea asta? Deci, sunteți de acord? Întreb și eu, este legitimă această protecție pe care vrea să o creeze Uniunea Europeană pentru copii? Da? Poate pentru cineva care nu are copii, spune, mi-e perfect indiferent, nu mă interesează. Dar pentru cei care au copii s-ar putea să fie diferit și aici aș vrea să... N-am copii, dar știți câte cazuri au fost rezolvate datorită măsurilor de acest tip? Nu foarte multe. Și atunci, poate nu e normal ca pentru câțiva outlieri să venim cu niște măsuri care să afecteze întreaga populație și care să poată fi folosite abuziv, pentru că despre asta e vorba. Ok, dacă stau să mă gândesc că pe undeva, acum 30 de ani, existau, poate nu în România, dar în lumea largă, reviste Playboy la chioșc și, da, vă rog, Nu, chiar... le putea cumpăra oricine. Adică, deci până la urmă venim la educația de acasă, nu? Iar cum mai devreme spunea Andra în discuția noastră offline, cum ar fi să primiți în continuare scrisori, iar scrisorile să fie desfăcute? Suntem oameni foarte decenți aici și cred că toți suntem împotriva cazurilor de violență în familie și împotriva femeilor. Și știm că cele mai multe cazuri de violență împotriva femeilor se întâmplă acasă. Cum ar fi să ne pună statul român camere de supravegheat în fiecare locuință, ca atunci să se poată folosi de informațiile video respective în cazul în care apare un caz de violență în familie? Nu avem telefoane, este suficient să vorbească cu Google și Apple. Ca să ne întoarcem în zona de stocare a datelor, noi avem controlul asupra ceea ce scriem pe un chat atâta timp cât îl avem deschis. Noi nu știm, în momentul de față, unde sunt stocate datele noastre din acel chat. Nu știm cum un chat poate fi transformat într-un robot care seamănă la fel de bine cu interacțiunea mea între mine și, să spunem, dumneavoastră, Andra și așa mai departe. Sunt atât de complicate lucrurile și trebuie să înțelegem că importanța de a ține datele local este mai mare decât a lua acțiuni asupra unor aplicații care sunt total răspândite în toată lumea și niciodată nu vom ști cum ne controlează zilnic. Da, și tocmai de asta, când o companie își achiziționează un sistem AI, un lucru foarte important la care se uită e unde se stochează datele și dacă acele date ajung și în altă parte. În mod normal ar trebui să existe o partiție specială pentru acea companie, ca să nu ajungă în altă parte. Dar în plus, ca o măsură suplimentară de protecție, să ne pregătim angajații în așa fel încât să nu încarce orice
în acel sistem AI. Să aibă grijă mai ales de datele lor sensibile, mai ales de datele din buletin, datele bancare, mare protecție aici. Dacă îmi permiteți. Sunt complet de acord și probabil că firmele sunt cele care știu cel mai bine să se protejeze în cazul folosirii de roboți de învățare automată, de generativ, AI generativ. Dar să ne gândim că aceste firme sunt de ordinul miilor, zecilor de mii, în timp ce utilizatori, persoane fizice, sunt cu zecile de milioane. Și de asta este nevoie de o educație cât mai bună cu privire la ce este, cum funcționează și ce date private dăm când folosim în funcție de chatbot-ul pe care îl folosim și să nu uităm că se pot face profile. Deci, practic, dacă chatbot-ul devine confidentul tău zilnic, atunci și ești autentificat cu o adresă de e-mail sau cu un număr de telefon, atunci se poate crea un profil al tău care se poate vinde, evident, pentru a ți se servi reclame cât mai potrivite pentru tine și de asta e important să ne uităm în termeni și condiții. Pe de altă parte, aș vrea să amintesc, poate, sau să vă dezvălui că există și modele de AI care sunt libere, open source, pe care și le poate instala o firmă sau și le poate instala chiar și un dezvoltator și modelul respectiv poate fi îmbunătățit, adaptat și așa mai departe. Sunt mai mulți furnizori de open source, modele din acestea și chiar și la nivel național, dacă ne-am gândit să facem asta într-un mod serios, ar trebui să facem pornind de la ceva asupra căruia avem control și știm cum funcționează, că ne putem uita sub capotă. Pentru că timpul e limitat și ne pare rău, zic că avem cumva două concluzii. Unu, societatea civilă nu este pentru reglementări foarte puternice, dar pe de altă parte este pentru educație, atât la nivelul familiei, cât și la nivelul companiilor, în ceea ce privește aceste tehnologii noi. Și din partea mea, iară spun, nu uitați, când sunteți de acord ca datele voastre personale să se ducă oriunde, mai trageți aer în piept și mai gândiți-vă încă o dată. Eu și cu Meta, de exemplu, nu mai suntem prieteni, decât vrea să-mi folosească datele personale pentru a beneficia de serviciile rețelei. Și mai există și alte rețele, apropo de open source și de piață liberă, avem și alte opțiuni. Eu mă ridicasem și ca să adaug, am văzut chiar foarte recent, săptămâna trecută, pe un Raspberry Pi, deci pe un hardware foarte ușor, am văzut rulând un model open source, o Llama 3, deci on-prem, pe un hardware foarte modest, puteți rula modele de largi LLM-uri și le puteți antrena pe propriile date. Era fantastic ce se putea face. Mulțumesc frumos!